Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Deși primăvara se lasă așteptat aproape în toată Europa, astăzi vă ducem cu noi într-o destinație cu soare, în insula Gran Canaria. Această insulă se află în Oceanul Atlantic și face parte din arhipelagul insulelor Canare. Din acest arhipelag face parte și insula Lanzarote, pe care am vizitat-o anul trecut. Dacă nu ați văzut încă acest vlog, vă lăsăm linkul în descrierea acestui vlog. Și dacă tot te urmăriți, vă invităm să vă și abonați la canalul nostru, este gratuit. Gran Canaria este una dintre cele mai diverse insule din Europa din punct de vedere geografic și climatic. Centrul insulei este dominat de munți și sate tradiționale. Deși relativ mică, insula adăpostește munți înalți, plaje aurii, dune de nisip, păduri de pin și ravene adânci. Haideți să explorăm insula Gran Canaria. Gran Canaria este adesea numită continentul în miniatură datorită acestor contraste puternice. Sudul este arid și însorit mai tot timpul anului, în timp ce nordul este mai verde și mai umed. Această varietate face ca fiecare drum parcurs să fie o experiență diferită. Noi am ajuns seara la cazarea noastră din Costa Taurito. Costa Taurito este un golf mic și protejat, ascuns între stâncile vulcanice abrupte. Deși aflat într-o zonă mai puțin populată, resortul oferă toate cele necesare unei vacanțe, de la suveniruri de tot felul, la restaurante à la carte, terenuri de tenis sau minigolf, aquapark, chiar și parcare subterană. Surprinzător, aici sunt și pescăruși, dar cel mai adesea veți vedea guguștiuci. Chiar este prima oară când am văzut guguștiuci adăpostindu-se în palmieri. Resortul nostru a fost în formula all-inclusive, așa că ne-am bucurat din plin de bufetul pus la dispoziție, care oferea tot felul de salate, mezeluri, brânzeturi. La prânz și seara am servit mai multe varietăți de mâncare caldă. Dimineața nu lipsea nici de aici English breakfast-ul cu fasole, șuncă și ouă, legume făcute la grătar și uneori chiar și clătite americane. Deserturile aveau croissante, biscuiți, prăjituri, tradiționalul jeleu spaniol și creme de ciocolată, vanilie, căpșuni sau cocos și, bineînțeles, o varietate de fructe și înghețată. Varietatea conținea mereu carne de porc, de vită, pește, pui, paste, supe. Și aici, la fel ca aproape la orice resort all-inclusiv, serile aveau o temă specifică, iar în seara spaniolă am mâncat și paella cu fructe de mare și pui. Tot în interiorul resortului vă puteți bucura și de umbra palmierilor în grădina botanică. Aici puteți vedea inclusiv foarte multe varietăți de cactus și câteva soiuri de papagali.
Dacă vă vine să credeți sau nu, guguștiuci își pot face cuiburi chiar și în cactuși. Zona este cunoscută pentru atmosfera sa relaxantă departe de aglomerația marilor stațiuni turistice. Nisipul auriu al plajei Taurito contrastează spectaculos cu stâncile negre de origine vulcanică, oferind un peisaj extraordinar. Apa oceanului este de obicei calmă datorită poziționării naturale a golfului, ceea ce o face ideală pentru not și relaxare. Climatul este extrem de stabil, cu soare constant aproape tot timpul anului. Noi am făcut plajă în luna ianuarie. Sunetul valurilor se combină cu liniștea munților din jur. Este un loc unde timpul pare să curgă mai încet. Aici înțelegi imediat de ce sudul insulei este atât de apreciat. Diminețile sunt liniștite, iar seriile sunt dominate de apusuri calde care colorează cerul cu nuanțe de portocaliu și roz. Dacă nu am fi fost acolo, poate credeam că sunt generate pe calculator pozele de la apus. După explorarea zonei cazării, în zilele următoare am luat autobuzul local și ne-am bucurat de alte peisaje. Transportul în comun este foarte bine pus la punct și există linii de autobuz chiar și la altitudine peste 1300 de metri. Ulterior am închiriat o mașină și am plecat în explorarea insulei, începând cu Las Palmas de Gran Canaria, capitala insulei. Am rămas plăcut surprinse să vedem o asemănare între Andorra și Gran Canaria. În ciuda reliefului muntos, stâncos, ambele țări au construit autostrăzi cu foarte multe tuneluri săpate direct prin stânci. Dacă nu ați văzut încă vlogurile noastre din Andorra, vă lăsăm linkurile în descriere. Las Palmas de Gran Canaria este un oraș vibrant, plin de viață și contraste. Capitala combină arhitectura colonială cu zone moderne și plaje urbane spectaculoase. Orașul este un centru cultural important pentru insulele Canare. Este un oraș care îmbină trecutul cu prezentul într-un mod natural. Este un punct esențial al oricărei vizite în Gran Canaria. Înainte de a ajunge în port, am vizitat și Biserica Catolică Sfânta Maria, o bisericuță din secolul XVIII aflată chiar lângă port. Pentru a ajunge în port am traversat un pod pietonal. Puerto de la Luz este unul dintre cele mai importante porturi din Atlantic. Din acest port se pleacă și în croaziere. A fost și este o poartă comercială majoră. Portul a influențat profund dezvoltarea economică a orașului. Nave din întreaga lume ajung aici. Zona este mereu plină de activitate. Acest port leagă Europa de Africa și America.
Construcția portului a fost inițiată în 1883 de către compania britanică Swatson, a cărei motto a fost Dumnezeu să binecuvinteze munca noastră. Dacă vă plac parcurile marine, Poema del Mar este unul dintre cele mai spectaculoase acvarii din Europa. Arhitectura sa modernă atrage imediat atenția. Vizitatorii pot observa rechini, pisici de mare și bancuri de pești. Este un punct forte al orașului pe care noi însă nu am avut cum să-l vizităm. Playa de las Canteras este una dintre cele mai bune plaje urbane din lume. Se întinde pe mai mulți kilometri. Un recif natural protejează plaja de valuri puternice. Apa este calmă și clară. Promenada este plină de viață. Restaurantele și cafenelele oferă priveliști superbe. Este frecventată atât de localnici cât și de turiști. Plaja este ideală pentru snorkeling. Străzile sale istorice spun povești despre exploratori, comercianți și marinari. În prima parte a vizitei noastre a plouat puțin, dar chiar și așa clima blândă îl face plăcut pe tot parcursul anului. Casa de Colón sau Casa lui Cristofor Columb este unul dintre cele mai importante obiective turistice istorice din oraș. Este asociată cu Cristofor Columb, care ar fi poposit aici înainte de a traversa Atlanticul. Clădirea are o arhitectură colonială impresionantă, cu balcoane din lemn și curți interioare elegante. Interiorul adăpostește hărți vechi, instrumente de navigație și documente istorice. Muzeul explică rolul strategic al insulelor Canare în explorarea lumii noi. Vizita oferă o perspectivă fascinantă asupra epocii marilor descoperiri geografice. Este un loc unde istoria prinde viață. Plimbându-ne printre străduțe, am remarcat câteva mesaje sugestive. Totul este să continui să navighezi, totul este o luptă continuă, artă și curaj pentru a evita necul. Aceste pietre vorbesc. Casa de Colón este un simbol al legăturii dintre Europa și America. Spitalul San Martin este cel mai vechi spital din insulele Canare. A fost construit pentru a îngriji marinarii care traversau Atlanticul. Clădirea are o arhitectură simplă, dar încărcată de istorie. Aici erau tratați oameni veniți din toate colțurile lumii. Spitalul a fost martorul multor povești dramatice. Astăzi, clădirea are un rol cultural. Catedrala Sfânta Ana este una dintre cele mai impresionante clădiri din Las Palmas. Construcția s-a început în secolul al XV-lea și a durat sute de ani. Stilurile arhitecturale se îmbină armonios, reflectând diferite epoci. Catedrala domină cartierul istoric Vecheta, este un simbol al credinței și al istoriei locale. Într-o altă zi, am explorat coasta de est a insulei, începând cu El Bufadero, locul unde insula respiră. El Bufadero, aflat lângă orașul Telde, este unul dintre cele mai spectaculoase exemple de forță naturală de pe Gran Canaria. Acest loc se află pe o coastă stâncoasă formată integral din rocă vulcanică modelată de ocean timp de mii de ani. Acest punct de observație este făcut în onoarea marinarului Sebastian Velez, a cărui casă a fost printre aceste stânci, un cunoscător al mării și un protector al plajei, care a salvat sute de vieți din ape învolburate, dar care nu s-a mai putut salva pe sine însuși, murind înnecat în anul 2011 încercând să salveze un turist.
Se poate coborî pe stânci, dar la un moment dat veți vedea următoarea avertizare. Pentru siguranța dumneavoastră, nu vă apropiați prea tare, rocile sunt alunecoase și curenții de apă sunt puternici și vă pot trage în interior. Nu vă riscați viața pentru o poză. El Bufadero funcționează ca un adevărat geyser marin, unde valurile Atlanticului pătrund prin tuneluri subterane săpate în lavă. Presiunea apei face ca aceasta să fie proiectată în aer prin deschideri înguste din stâncă. Sunetul produs este profund, puternic și aproape intimidant. În zilele cu mare agitată, zgomotul se aude de la distanță și creează o atmosferă dramatică. Pulverizarea apei formează nori fini de stropi care reflectă lumina soarelui. Este un loc unde natura nu este blândă, ci impunătoare. Privind acest spectacol, îți dai seama cât de mic este omul în fața naturii. El Bufadero nu este doar un obiectiv turistic, ci o experiență introspectivă. Este un loc splendid pe care vi-l recomandăm. Merită văzut. Playa de la Garita este o plajă care arată adevărata fața Atlanticului. Situată aproape de orașul Telde, această plajă este frecventată mai ales de localnici. Nisipul are o culoare mai închisă, specifică zonelor vulcanice, care oferă un aspect mai sălbatic. Valurile sunt adesea puternice, iar vântul este prezent, făcând plaja ideală pentru surfing. Atmosfera este autentică și lipsită de artificii turistice. Aici nu vii pentru resorturi luxoase, ci pentru contactul direct cu natura. Următoarea destinație, Ahuimes, este unul dintre cele mai bine conservate orașe istorice din Gran Canaria. Aflat în estul insulei, orașul păstrează o atmosferă autentică și profund locală. Străzile sunt curate, liniștite și pline de detalii arhitecturale. Ahuimes nu este un oraș mare, dar este extrem de bogat în identitate. Aici, trecutul este prezent la fiecare colț. Ritmul vieții este calm, iar comunitatea este strâns legată. Ahuimes este faimos pentru statuile sale răspândite prin tot orașul. Aceste statui din bronz reprezintă scene din viața cotidiană de altădată. Cămila simbolizează transportul tradițional și comerțul. Măgarul amintește de munca grea a agricultorilor. Cupturile surprind momente simple din viața de zi cu zi. Statuile cu actori de teatru reflectă importanța culturii. Fiecare statuie este plasată strategic. Ele par integrate natural în oraș. Plimbarea printre ele devine o poveste vizuală. Orașul a fost un important centru religios și administrativ. Plimbarea prin Ahuimes seamănă cu o călătorie în timp. Piațetele mici sunt pavate cu piatră și înconjurate de clădiri vechi. Culorile pastelate ale fațadelor creează un peisaj armonios. Acoperișurile sunt plate, specifice arhitecturii canariene. Casele din Ahuimes sunt construite în principal din piatră vulcanică locală. Zona este extrem de bine întreținută. Nu există senzația de decor artificial, ci de oraș locuit. Biserica San Sebastian este cel mai important edificiu religios din oraș.
Construită din piatră vulcanică închisă la culoare, biserica domină piața centrală. Insula a continuat să ne surprindă și următorul loc vizitat a fost Barranco de las Vacas, canionul sculptat de timp. Acesta este unul dintre cele mai surprinzătoare locuri din Gran Canaria. Deși mic ca dimensiune, acest canion impresionează prin formele sale fluide și aproape ireale. Pereții săi sunt neteți, curbați și par sculptați de mâna unui artist. Culorile variază de la nuanțe calde de ocru și portocaliu până la tonuri mai închise de maro. Aceste forme au fost create de apă, vânt și eroziune în decursul a mii de ani. Lumina care pătrunde în canion creează jocuri spectaculoase de umbre. Fiecare pas dezvăluie un unghi diferit. Atmosfera este liniștită și locul pare rupt de restul insulei. Barranco de las Vacas este un exemplu perfect de frumusețe naturală concentrată într-un spațiu mic. La Fortaleza este unul dintre cele mai importante situri arheologice de pe insulă. Acest masiv stâncos a fost folosit de populația aborigenă din Gran Canaria ca loc de refugiu și apărare. Poziția sa strategică oferă o vedere amplă asupra văilor din jur. Stânca abruptă era aproape imposibil de cucerit. La Fortaleza nu era doar un punct defensiv, ci și un loc sacru. Peșterile din interior au fost folosite ca locuințe și depozite. Peisajul din jur este arid, dar impresionant. La marginea ravenei Barranco de Tirajana se află punctul de observație La Soreda. Lacul de lângă acest punct de observație este de fapt presa de La Soreda, un baraj construit în 1974. În jurul său există unele dintre cele mai frumoase plantații de palmieri canarieni din insulă. Întregul sector al văii face parte din Rezervația Mondială a Biosferei Gran Canaria. Și cum altfel am fi putut încheia și această zi decât cu un alt apus absolut superb, de această dată din orășelul Puerto Rico, un loc mai populat și mai turistic.
Puerto Rico este o stațiune modernă, animată și însorită. Plaja este bine protejată de vânt, iar clădirile sunt construite în amfiteatru. Priveliștea spre ocean este absolut minunată. În ziua următoare am văzut insula de sus. Avansând spre centrul insulei, peisajul se schimbă treptat, avem parte de serpentine și temperatura scade chiar și la 4-5 grade. Am avut parte de peisaje spectaculoase, ajungând să trecem chiar și prin nori. Ne-am oprit la punctul de observație de Los Pinos. Parcă eram într-o altă țară cu peisaje mistice. În aceste zone se pot face chiar și trasee montane. Punctul de observație de Tejeda oferă una dintre cele mai clasice și echilibrate perspective asupra centrului insulei. De aici se deschide o priveliște amplă asupra văii Tejeda, una dintre cele mai fertile și mai frumoase zone montane. Munții par stratificați, fiecare nivel având o culoare ușor diferită. Vegetația contrastează cu roca vulcanică aridă. Roque Nublo este probabil cel mai emblematic monument natural al insulei. Roque Nublo este vizibil din mai multe părți ale insulei. Drumul până la Roque Nublo este o experiență în sine. Peisajele sunt montane, sălbatice și spectaculoase. Pentru populația aborigenă era un loc sacru. Se crede că aici aveau loc ritualuri religioase. Acest monolit vulcanic uriaș se ridică la aproximativ 80 de metri deasupra platoului montan.
Artenara este cel mai înalt sat locuit permanent din Gran Canaria și unul dintre cele mai autentice. Artenara este faimoasă pentru locuințele săpate în stâncă. Casele albe contrastează cu stânca vulcanică închisă la culoare. În acest sat puteți vedea și punctul de observație de la Atalaia, care oferă o perspectivă asupra modului în care oamenii s-au adaptat reliefului. Punctul de observație del Corazón de Jesus este un punct de belvedere pitoresc situat în vârful muntelui Lachia, oferind vederi panoramice asupra orașului, munților și văilor din jur. Acesta prezintă o statuie proeminentă a lui Isus cu brațele deschise, ridicată în 1996 și sculptată de José Luis Marrero. Punctul de observație Unamuno oferă una dintre cele mai impresionante priveliști din Artenara. De aici se pot observa munți masivi și ravene adânci. Este unul dintre punctele cheie ale satului. Punctul de observație Cruz de Tejeda este unul dintre cele mai cunoscute și frecventate puncte de observație din Gran Canaria. Se află la o altitudine ridicată în inima munților. De aici, panorama este largă și spectaculoasă. În zilele senine se poate vedea chiar și insula vecină Tenerife. Zona este adesea învăluită în nori, aerul este mai rece și mai curat. Este un nod important al drumurilor montane. Punctul de observație de Golada de la Cruz Grande oferă priveliște asupra a două laturi, pe de o parte caldera de Ratirajana și pe de altă parte Cuenca de Hira și Pinar de Pilacones. Formează o răscruce de drumuri, inclusiv ruta de la Plata, vechea potecă pe care crescătorii de vite migratorii își duceau turmele, legată și de drumul Sfântului Iacov care leagă nordul și sudul insulei. Punctul de observație astronomică este un mirador special dedicat observației cerului. Se află într-o zonă cu poluare luminoasă minimă. Este un loc ideal pentru cadre nocturne, dacă vreți încercați să ajungeți aici și pe noapte, pentru că cerul este extrem de senin, iar stelele sunt vizibile în număr mare. Calea Lactee poate fi observată în condiții bune. Ziua priveliștea este la fel de impresionantă. Acest punct de observație oferă o experiență diferită față de celelalte. Los Azulejos de Venejera reprezintă una dintre cele mai spectaculoase minuni naturale ale insulei. Stâncile colorate par pictate manual. Culorile provin din minerale vulcanice. Verdele intens este dominant. Contrastul cu peisajul arid este uimitor. Drumul până aici este o experiență minunată, iar peisajul este cu adevărat unic. Este o adevărată surpriză naturală. Și cum să încheiem încă o zi decât cu un alt apus, de data aceasta de la Puerto de Morgan. A fost o uimire să vedem că acest apus a fost admirat și aplaudat de peste 100 de persoane venite pe mal special pentru a vedea apusul. Este unul dintre cele mai frumoase orașe-port din insulă.
Este cunoscut drept Mica Veneție, canalele străbat orașul, casele sunt albe cu accente colorate, atmosfera este romantică și bărcile completează peisajul. Tot aici am degustat și nuga tradițională de la Sabor Spania, a fost delicioasă și au fost multe sortimente preparate în magazin. Maspalomas, aflat în sudul insulei, este una dintre cele mai emblematice zone. Farul din Maspalomas este unul dintre cele mai vechi faruri din Canare. Farul veghează coasta, iar construcția este impunătoare. Este un reper istoric. Plaja din Maspalomas este populară pentru surf, iar pe faleză sunt foarte multe restaurante. Maspalomas este faimos și pentru dunele sale, iar peisajul seamănă cu un deșert. Oceanul completează tabloul. Este un simbol al insulei și puteți chiar să faceți un traseu bine delimitat printre dune. Aceste dune sunt un fenomen natural unic. Dunele sunt protejate. Este un loc deosebit care merită văzut. Sejurul nostru s-a încheiat seara cu un alt apus încântător. Aceasta a fost insula Gran Canaria, un loc frumos în care ne-am întoarce oricând. Sezonul turistic este iarna, în sudul insulei temperatura minimă este de 17 grade, iar cea maximă de 24 de grade, motiv pentru care sunt foarte mulți turiști europeni. Dacă v-a plăcut această călătorie, nu uitați să vă abonați și să dați un like. Având în vedere câte minunății ale naturii v-am prezentat astăzi, vă provocăm să ne scrieți în comentarii care loc vi s-a părut cel mai fascinant. Menționăm că în afară de Poema del Mar și Muzeul lui Cristofor Columb, tot ceea ce am vizitat a fost cu intrare liberă. Vă mulțumim pentru vizionare! Pe curând!